Salutare prieteni! Astăzi vom vorbi despre sistemele de împământare. Le vom lua pe rând, să vedem fiecare ce avantaje are și ce dezavantaje are. Începem cu sistemul IT, izolat terrain, adică nu are nulul legat la împământare. După cum se vede, este o configurație mai atipică pentru spitale, pentru armată, acolo unde se dorește alimentarea continuă indiferent de situație. După cum vedem în această configurație, conductorul de nul nu este și PE, este doar nul simplu. Împământarea aparține totdeauna consumatorului. În cazul acesta trebuie o împământare bună sau 4 omi, 1-2 omi, nu știu. Ideea este că acest sistem este eficient pentru spitale, pentru asta, pentru că în cazul în care faza ar ajunge la pământ, printr-un device, printr-un dispozitiv, printr-un echipament, nu s-ar produce gen scurt-circuit, pentru că aici nu avem legătură la pământ, ar ajunge la pământ, dar nu ar ajunge aici, în punctul ăsta, să se producă gen scurt-circuit. Avantajele le vedeți aici. Este un sistem destul de atipic. Dacă se întrerupe nulul, nu se întâmplă nimic, nu ajunge curent pe mesele de la sala de operație nicăieri, pentru că sunt separate total. Haideți să vedem și dezavantajele: complexitate în detecția defectelor, costuri mari, compatibilitate limitată. Să trecem la următorul sistem. Vom trece la TT. Haideți să vedem mai întâi avantajele. Acesta este sistemul TT, terrain, asta înseamnă TT. După cum vedem, conductorul de aici cu albastru este doar nul, nu este și pen, nu este și PE, adică nu este pen, este doar nul. Împământarea este obligatorie să se facă de către client, de către consumator. Ce e de bine de știut este că dacă se întrerupe acest conductor de nul, nu ajunge curent pe carcase, ceea ce e un lucru bun. Lucru mai puțin bun este că împământarea trebuie să fie de o calitate bună și avem nevoie neapărat de diferențiale pe toate circuitele și pe lumini. De ce? Pentru că dacă faza ajunge la pământ, pământul ajungând la distribuitor, nu produce o reacție gen scurt-circuit și dacă avem și disjunctoare magnetotermice clasă ăsta curbă C, nu prea e bine. Deci trebuie diferențiale, pentru că dacă faza ajunge la pământ, diferențialele vor sări și vom scăpa de orice problemă. Avantajele sunt independență față de rețeaua de distribuție, se referă la pământ. Și ce mai vedeți că scrie aici? Haideți să vedem și dezavantajele. Necesitatea diferențialelor, cum am spus, verificarea prizei de împământare și alte chestii de genul ăsta. Haideți să trecem la următorul sistem, să nu pierdem timp prea mult. Vom trece la sistemul acesta. Acest sistem este TNC, adică terrain neutru separat. Asta înseamnă S-ul. Ce înseamnă terrain neutru? Este că neutru este dat la pământ și apoi PE-ul, după cum vedeți, pleacă separat. Este cea mai bună schemă de împământare posibilă, cea mai bună siguranță. Avantajele le vedeți aici, dezavantajele le vedeți tot aici. În cazul în care s-ar întrerupe nulul, nu se întâmplă absolut nimic. După cum vedem, PE-ul își face treaba. Dacă întrerupe nulul, nu ajunge curent pe suprafețele carcaselor echipamentelor, ceea ce e o chestie extraordinară.
se pot folosi și diferențiale. Vedeți aici avantajele. Dezavantajele sunt costuri mari, instalare complexă. Vă dați seama că trebuie să mergi cu un fir în plus, un conductor în plus, și dacă este o rețea veche, nu mai vine nimeni să-ți mai pună ție un conductor în plus. Repet, este cel mai bun sistem posibil, dar din păcate nu este chiar atât de ușor de implementat. Haideți să trecem la următorul. Avantajul, v-am spus, dacă se întrerupe nulul, este ok. Haideți să trecem la următorul. Următorul ar fi, să zicem, acesta, TNC-ul. TNC-ul înseamnă terei neutru, sunt unite aici, combinate. Asta înseamnă TNC, terei neutru, care sunt neutru este dat la pământ și nulul este combinat cu PE-ul. Aici avem pen, după cum vedem ajunge direct la client. Nu prea se mai folosește această configurație. Avantajele ar fi că clientul poate să facă separația la el sau poate să folosească o priză proprie de împământare și să folosească penul ca nul. Avantajele: cost redus, instalare simplă, folosit pe scară largă în rețelele vechi. Dezavantajele: siguranța scăzută, dacă se rupe penul, carcasele pot deveni, depinde acum și ce face clientul, cum își ia împământarea, dacă o ia de pe pen sau nu. Nu are rost să ne pierdem prea mult timp, că asta e un sistem mort. Haideți să trecem la ce e cel mai important. Vom trece la acest sistem. Haideți să vedem și avantajele. Acesta este sistemul TNCS, terei neutru, adică este conectat nulul cu împământarea, combinate, CU de aici, adică sunt combinate pe acest traseu. După aceea, la client se face separația cu tratarea neutrului, cum se vede aici, și intrăm în separate, S-ul de aici. După cum vedem schema, până la blocul de măsură și protecție ajung două fire, faza și PE-ul plus nul. Aici este acest conductor pen este dat la pământ și de aici pleacă PE-ul care ajunge în casă și nulul și respectiv faza. Avantajele sunt pentru distribuitor, în special că vine doar cu două fire. Punctele slabe sunt că dacă tăiem aici penul, se întrerupe aici, în acel moment putem avea tensiuni periculoase pe carcase, pentru că va veni curentul pe fază, va trece prin boiler, frigider, aragaz, electric, prin ce aveți prin casă, se va întoarce pe nul, va încerca să se ducă înapoi în transformator. Aici este conductorul rupt, nu va putea să se ducă înainte, va veni înapoi și va intra pe pământ odată și odată se va întoarce în casă pe carcasele echipamentelor, un lucru destul de periculos. Este neapărat ca aici să avem, este vital ca aici să avem o împământare decentă, să nu avem doar un țăruș bătut ruginit. Ar fi bine să avem ceva destul de consistent aici. Avantajele le vedeți aici, echilibru între siguranță și cost. Bineînțeles că este compatibilitate cu diferențialele. De reținut că acești doi conductori după separație nu mai pot fi uniți. E și logic că ar sări diferențiala de aici, de 300 de mA de la distribuitor. Acesta aparține distribuitorului. Și cam
cam asta e dezavantajul, vi l-am spus. Pică penul de aici, am cam încurcat-o. În rest este decent. Haideți să vedem și dezavantajele principale: ruperea conductului de pen înainte de punctul de separare, cum am spus, dependența de o reîmpământare solidă la BMP, fiabilitatea la curent, sensibilitatea la curent de defect, normal că este conductor comun, și nu se pot folosi diferențiale pe bucata asta, ceea ce e normal. Necesitări periodice e corect. Haideți să vedem una din greșelile majore pe care am văzut-o făcută de multă lume. Una din greșelile majore este că se face tratarea neutrului în tabloul clientului. Am văzut un personaj care face chestia asta și spune că e ok. Haideți să vedem dacă e ok. Să zicem că aici este casa noastră. Priza asta de pământ locală nu există, o să vorbim și despre ea. Asta este casa noastră și să zicem că se rupe penul aici. În momentul în care s-a rupt penul aici, să vedem ce se întâmplă. În acest moment, dacă penul s-a rupt aici, casa asta de aici, asta de aici, asta de aici și cu a noastră vor da nulul practic pe pământ. Adică va veni pe fază, va trece prin aparatele din fiecare casă, se va duce pe nul, se va duce pe nul, se va duce până aici pe nul ce este, va ajunge aici și nu va putea să ajungă la trafo. Și atunci se va întoarce, se va duce pe împământări, adică aici, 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 aici. Și aici dacă avem o priză locală de împământare. Ideea este că dacă se duc de aici 15 ampere, de aici 20, de aici 25, de aici încă nu știu cât, se poate aduna vreo 70 de amperi. În cazul în care ați făcut, cum am făcut eu aici, priza de pământ locală este legată la priza BMP-ului de pe stâlp, nu aveți nicio problemă, cei 60 de amperi, 70 vor ajunge aici și se vor duce la pământ, pentru că clar, în cazul în care BMP-urile sunt din alea pe pământ și nu pe stâlp, au o priză de pământ, un par, un țăruș, și țărușul ăla nu va putea absorbi curentul și evident că priza voastră locală, care are 3 ohmi, 4 ohmi, 2 ohmi, va absorbi tot curentul. Ceea ce este ok în această situație, nu s-ar întâmpla nimic. Dar gândiți-vă că, așa cum spune domnul respectiv, gândiți-vă că în loc să o punem aici, am pune asta în tablou. Adică priza asta de aici am luat, am pune în tablou electric din casă și tot în tablou electric din casă am pune și pe eu. Ce s-ar întâmpla? Cei 70 de amperi ar ajunge, bineînțeles, în tabloul nostru din casă. Nu știu dacă vă doriți să aveți în tablou din casă 70 de amperi pe nu știu ce conductor, că nu o să puteți să puneți voi 16 care pleacă de aici. Acest conductor este de 16 cuplu. Nu o să puteți să puneți 16 în tablou, probabil că o să vă duceți cu 6, nu știu cu cât o să vă duceți. Și închipuieți-vă pe conductor de 6, 70-80 de amperi, cam ce înseamnă. Vă doriți asta în tabloul vostru să se întâmple? E complicată treaba. Dacă BMP-ul astea ar fi pe stâlpi, în dreptul fiecărei case, ar fi ok, că stâlpii au o pământare excelentă. Dar dacă se folosesc țărușii aia ruginiți, bătuți lângă BMP, cum am văzut în unele filmulețe, iese platbanda dacă scos cu 2 degete, atunci ne-am ars. Pentru că v-am spus, tot curentul ăsta de la toate casele astea se va duce pe pen. Aici nu va ajunge spre trafo că e rupt, se va întoarce și va ajunge pe împământări, bineînțeles, și pe echipamente electrice din casa fiecăruia, ceea ce e total greșit. Deci, încă o dată, dacă aveți o priză locală făcută profesional, nu o duceți cum vă învață un anumit personaj în tablou, duceți-o aici, la punctul ăsta de la BMP. Puteți să o transformați și în TT, adică să folosiți împământarea voastră direct în tablou și să nu mai aveți treabă cu acest fir de
PE, dar v-am spus, sunt și dezavantaje în cazul în care faza de la pământ reacționează mai greu prin pământ decât prin PE-ul distribuitorului, și cel mai recomandat ar fi aici. Beneficiem și de avantajul unui PE dus la distribuitor și de avantajul că avem o priză locală care să ne ajute în caz de se întâmplă ceva cu penul și suntem foarte safe. Cam atât despre sistemele de împământare. Fiecare are slăbiciunile lui, fiecare are avantajele lui. Cel mai important este să respectăm niște reguli simple, priza locală să fie verificată periodic și să fie sub 4 ohm, acest cablu să fie de 16 cupru, pentru că v-am spus, pot ajunge 80 de amperi pe el la un moment dat, și cam atât. Repet rugămintea mea, diferențiale pe toate circuitele, pentru că nu mai sunt așa de scumpe, și cam atât. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.